Oameni mulți, bine v-am găsit la un episod din Minecraft Skywars. Am văzut că la episodul celălalt v-a plăcut foarte mult. Am strâns 9 like-uri, ceea ce este foarte bine. Și v-aș ruga să lăsați cât mai multe like-uri pentru acest episod. Ok. Știu harta asta. Înainte nu știam unde sunt chesturile, dar nu știu. Dar nu-mi plică niște blocuri. Oh, da, pantaloni de iron. Buți și cam atât. Ok, n-avem sabie, deci sperăm la ceva. Pac, avem. Avem ce ne trebuie. Ce spui tu ce nu e bun? Dar nu avem blocuri. What? You have one. Oh, am câștigat. Ce rapid. Haideți să mai jucăm un meci. Îmi place că este un bug și iau prăjituri din astea. De așa și iei prăjituri. 3, 4 până acum. 5. Și vedeți, prăjiturile rămân. Chestii. My God. De fapt, nu. Mamă, ce bun am primit. Am aproape pe full diamond. Dacă ne pică pantaloni și cască și o sabie în chestul ăsta, suntem full. Hai? Holy fuck. Încă o dată un chestplate. Dar am pupuci. Oh, mamă. Până acum am găsit doar 2. Aha, uite, hai. Fuck. Eu 2 săbii și măcar avem blocuri, ceea ce e foarte bine. Ok, cam așa. Hai să merg la unul pe insulă. Sau hai să merg în centru. Haideți în centru. Nu, unde e centru? Dă-l dracu de centru. Mă duc să iau o insulă și cred că sunt full diamond. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade cu Skywars. Băi, ia sunt mulți oameni de pe server. Uite, pac, cred că de aici au plecat la spuneam, cred că se... Da. O cască, te rog. Oh my god, ăla vine. Bine, bine. Să fug. Hai, tati, o cască, o cască, o cască. E bună și asta. Bună. Haide, mă, căcacul. Haide, mă. Uhu! L-am bătut. Uitați, mai un player. Vedeți, eu nu pot să trag cu arcul, dar n-am de ce. Cred că este un bug.
mă. Hai, are cască la perfect. De diamond, dar cred că sunt doar eu cu el. Haide, mă, pune. Fac, eu nu pot să iau ni. Come on, man. Facem timp. Timp. O, da, măi. Nu facem timp. O ieșit, prostă. O, da. Văd pe ce. Are archișatul. Deci acum dacă aș trage în el, l-aș doboră, dar... Hai, mă, pișatule. Come on. Ce căcat, bă, și ăsta. Deci unde știu unde e ăla? Să nu spui că e un balon din ăla. Pișatul. O strică că-l bat. Pișatul. Mamă, ce era să cad. Wow, ce chestii. O, stai, că blocurile... Ce? Cum căcat să... Da, fac eu. Am luat la pe spate, habar n-aveam unde e ăla. Dar în fine. Pe harta asta... Că a murit imediat. Ăla, dacă să zicem, primește o sabie, a murit, fiindcă poate să sară direct pe aia mea și... Până ne-am armura... Eu acum, dacă mă grăbesc... O, da, am luat chestii foarte bune. Acum, dacă venea unul, mă lua. Vedeți ăla de sus. Da, îmi place ce văd. Ok. Cum pantaloni ar trebui și am fi full diamond. Dar nu. Cred că o să fim full. E full diamond. Full iron. Eram aici. Dar pic botoș îmi dă. Ce am îmi dă. Hai, mă, nu avem și noi ceva mai bun. Dar, fac, avem o grămadă de armură, dar n-avem sabie. Iupi. Hai, mă. Mamă, ce chestii bune am prins aici. Pe măcar avem arc, dar nu pot să trag cu el. Pișatul, bă! Hai, mă, come on! Come on, man! Hai, mă! Să ne batem. Dacă ai stânge. Hai, hai.
pișatule. Bă, are lag! Bă, nu e corect, bă. Are lag. Nu! What the fuck? Haide. Combo! Holy fuck! Full diamant beach. Mamă, fraților! Ce luptă! Era bun tipul la PvP. Am avut noroc că aici am căzut pe asta și direct m-am băgat în aia ca să nu mor. Mamă, fuck! Știa tipul să joace, nu glumă. Nu era prost. Când suntem full diamond, dacă aveam sabie de diamond, îl rupeam. Mă duce în mijloc, că n-am sabie de diamond și poate prinde acolo ceva bun. Mamă. Mamă. Să nu spui că ori spart. Aba, nu. Nu cred că a fost chiar aici. Fac eu sabie de diamond și full diamond. Asta mă rupe. Să mor eu. Să moară el, nu are sabie de diamond. Ce? Cum căcată de ala de la așa mare distanță? Du-te, bă, în pula mea de aici. Pișatul. Ați văzut când dădea mine? Nu. A, câștigă pișatul ăsta. Hai mă, fugi, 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 fugi. Strate. Fuck you. Da, oameni buni, cam atât și episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!